Bună seara, sunt Cristian Hagi, bine v-am regăsit. În campania electorală am vorbit cu mai mulți primari care ne-au spus ce vor să facă ei în noul mandat sau în mandatul pe care l-au obținut. A venit vremea să întrebăm pe primari ce au făcut de când au fost aleși sau realeși până acum. Astăzi vom vorbi despre orașul Hârșova, pentru că acolo se întâmplă mai multe lucruri. Am văzut în ultimele săptămâni, în ultimele luni, mai multe proiecte derulate de către administrația locală de acolo. Vorbim despre ele, dacă sunt lucruri care nu sunt bune în Hârșova, discutăm și despre ele, pentru că l-avem invitat în platou pe primarul din Hârșova, domnul Viorel Ionescu. Bună seara, mulțumim că sunteți aici. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Am spus că am văzut câteva lucruri bune și o să începem cu ele. Primul... Nu vreți să începem cu alea negative, ca să te numim emisiunea. Vreți să începem și cu alea negative? Nu, cum doriți dumneavoastră. Haideți să începem cu ce am văzut eu pozitiv în ultimele zile. Da. Uitați, e și o tentă puțin negativă. A spus așa, ieri sau alaltă, recent, că ați pus în dezbatere publică o strategie de dezvoltare a Hârșovei. Dar nu sunteți primar de ieri, de azi. Cum v-a venit ideea să puneți acum în dezbatere o strategie a orașului Hârșova? Păi această idee nu mi-a venit acum. Această idee am avut-o de când am ieșit primar în 2016. Doar că și atunci am făcut o strategie până în 2025. Doar că acum am considerat că nu are rost să mai aștept până în 2025, pentru că în perioada 2021-2025, când se deschide și finanțarea europeană pentru 2021-2027, da? Deci voi rămâne cu 2 ani, să spunem, descoperiți și plus de asta se vor deschide poate axe de finanțare ce nu sunt prinse în strategia dezvoltare actuală a orașului. Ce nu știați în 2016 că se vor deschide? Sau păi, că am schimbat așa polii da, de finanțare? Da, se schimbă axele de finanțare. Acum 2021-2027 s-au schimbat și s-au schimbat... Nu radical, dar s-au schimbat. Și atunci strategia de dezvoltare a orașului nu mai este de actualitate, să-i spunem. Și am luat hotărârea să actualizez strategia de dezvoltare 2020-2030. Tocmai pentru că atunci când se va termina exercițiul acesta financiar 2021-2027 pe proiecte europene, să dau posibilitatea primarului, ce va fi în 2027, să aibă 3 ani de zile timp să-și reactualizeze strategia în funcție de ce axe se vor deschide în 2027. Deci, strategia orașului Hârșova există, a stat la baza depunerii proiectelor pe care le avem unde față pe fondurile europene, dar am considerat că trebuie să o actualizăm tocmai ca să nu pierdem timp și să ne trezim că dacă se deschide o axă nu avem prins în strategie și automat nu putem să depunem. Ce înseamnă această dezbatere? Este deschisă specialiștilor, celor din primărie, experților sau și publicului care poate să vină să spună punctul tuturor de vedere? Este deschisă tuturor pentru că acceptăm orice idee din partea orice idee pertinentă, da, din partea fiecăruia, indiferent că este specialist, indiferent că este cetățean, ce nu are, să spunem, cunoștințe, dar are o doleanță sau, știu, un grup de cetățeni, au o viziune, da, asupra modului în care trebuie să... Exact, da. Este bine este bine de luat în calcul, este bine de analizat și la momentul respectiv, dacă se va deschide o axă, cu temă de proiectare, cu absolut tot, putem să o punem în aplicare. Pentru că trăgând linie nu este o vorbă așa trecând campania, dar nu mai suntem în campanie. Noi suntem ca și reprezentanții comunității, trebuie să punem în aplicare cerințele pe care le au cetățenii. Este adevărat. Direcția o dă, să spunem, primarul ca un lider al unei comunități. Pentru că am spus la mine în Hârșova, dacă vor dori, știu, poate că viziunea mea cu viziunea unora nu coincide, dar dacă eu am aspirații și să spunem că cetățenii nu ar avea, nu înseamnă automat că trebuie să merg pe direcția pe care o solicită cetățenii, pentru că de foarte multe ori cetățenii nu au informații cu privire la dezvoltarea unei comunități. Foarte ușor acum se intră pe aceste rețele de socializare unde, am mai spus-o, toată lumea le știe pe toate.
pe rețeaua de socializare, ne pricepem și la urbanism, ne pricepem și la accesări de fonduri europene. Aoleu, de ce primarul n-a făcut aia când trebuia să facă, pentru că știu eu că trebuia să facă, știți? A spus-o Umberto Eco mai bine decât dumneavoastră și decât mine, idiotul satului a prins cuvânt așa pe... Să mă scuze cei care se simt vizați, dar cam așa e. Fiecare își expune punctul de vedere și eu nu vorbesc de Hârșov acum. Da. Sub, de multe ori, anonim, nu știi cine este și ar trebui să ce să faci? Să, mă rog, da, eu, da, eu întreagă discuție. Exact. Să schimba paradigma de comunicare, asta este. Da. Deci, revenind, actualizăm strategia de dezvoltare și în această strategie de dezvoltare voi încerca să țin cont de doleanțele, dorințele, cum să le spunem, cetățenilor, dar nu mă voi abate de la principiile mele pe care le-am de viață și care, mulțumesc Dumnezeu, m-au adus unde sunt. Ați făcut această strategie în 2016 și pentru a atrage fondurile europene. Ați avut câteva proiecte mari de atragere a fondurilor europene. Aș vrea să știu în ce stare sunt. Unele dintre ele, pentru că tot vorbeam de controverse și de eventuale bile negre, rămăseseră, din câte știu eu, în anii trecuți în urmă. Dar haideți să vedem în ce stare sunt acum. Poate mă înșel eu. Da, păi... Cel mai mare proiect, să spunem, pe care ne apropiem să-l finalizăm este proiectul de reabilitare a școlii vechi, cum îi spunem noi, ansamblu Vasile Cotovu. În momentul de față ne aflăm într-un stadiu fizic, efectiv s-a pus asteriala. Informațiile mele de la constructor, pentru că facem ce, la fiecare... Ce asteriala? Asteriala înseamnă... S-a pus lemnarea pe... acoperișul. Am înțeles, da. Deci lucrați la acoperiș, da. Și acoperișul e... De undeva de două săptămâni este și țigla cumpărată, numai că ploile din ultima perioadă nu au dat voie, nu au permis să lucreze la acoperiș. În schimb, s-a lucrat la interioare, cu ranforsări de ziduri, cu întăriri de stâlpi, cu întărirea fundației pe interior. Se lucrează. Este adevărat. Ar trebui să fie gata în Ar trebui să fie gata la sfârșitul acestui an. La sfârșitul acestui an. Deci da, nu pe 15 septembrie. Nu, pe 15 septembrie. Discutăm de proiectul acesta de reabilitare cu tot ceea ce implică evenimente. Pentru că până la sfârșitul anului avem intre după aceea și arheologia în, să spunem, în joc, da? Pentru că acolo va fi muzeu, trebuie să aduse toate exponatele pe care le are domnul profesor Nicolae în muzeu, acum lucrează la ele, scoate din cutile, opisează, adică va fi un muzeu unde cetățeanul, dacă, nu dacă, va putea veni cu telefonul, cod de bare fiecare exponat și să vadă o prezentare a acelui exponat. Deci vă dați seama că în spate este o muncă. Din ce am înțeles, în urmare discuțiilor pe care v-am scălat la fiecare două săptămâni, recomandă Comisia de Arheologie ca undeva două luni de zile clădirea efectiv să stea pentru a respira, da? Să se aclimatizeze astfel încât exponatele să nu aibă de suferit. Da. Ca urmare, și nu este singurul caz Hârșova. Am văzut peste tot în țară, ca urmare a pandemiei, cu stopare de activitate, suntem în urmă, nu suntem în urmă de speriat, da? Vom încerca, discuțiile sunt constructorul, vom încerca să finalizăm până la sfârșitul anului. Doar că s-ar putea să nu mai avem acele două luni de respiro. Da, pentru... Să fiți nevoiți, da, să așteptați totuși acele două luni. Cred că sunt obligatorii, dacă și-a spus. Da, sunt. Perioada de implementare oricum a proiectului nu este nicio problemă, pentru că vom solicita încă prelungirea cu 6 luni de zile. Există, deci cadrul legal și... pe 31 decembrie, dar puteți prelungi, da? Ar trebui, da. Și noi vom prelungi, chiar efectiv voi prelungi până în perioada maximă cât este implementat, dacă nu mă înșel, sfârșitul anului 2022. Pentru că l-am însemnat undeva, sau jumătatea al anului 2022, l-am însemnat în 2017, pe 5 ani de zile cât e, da, undeva în jumătatea al 2022, deci avem timp să... Am înțeles. Deci în ciuda pandemiei și a faptului că, nu știu, a plouat foarte mult în perioada acolo aceasta, s-a lucrat, veți, duce, veți duce la capăt proiectul, spuneți, da? Chiar dacă e întârziat. Chiar dacă am întârziat, nicio problemă. Am înțeles. Veți vedea. Da? Acum, făcând o glumă, am spus... Uite, deci dacă nu se va finaliza, oricum nu este o scuză pentru mine ca primar, dar dacă nu se va finaliza, să spunem, această construcție, nu voi se vina autorității. La fel cum au avut un proiectul de reabilitare a stadionului, tot pe fonduri europene, pe interregiul România-Bulgaria, unde acolo a venit firma câștigătoare
și singura care a participat la licitație, de fapt, da? La momentul respectiv, că și aici este, iar este o problemă cu neparticiparea la licitații, că discutăm de proiecte tehnice sau că discutăm de, efectiv de execuții, nu prea vine lumea asta. Da, da, și atunci aveam o problemă. E, cu toate acestea, singura firmă care în laptul respectiv, la un moment dat, a clacat. Din ce considerente nu știu, și a abandonat lucrarea. Bineînțeles că, urmând și perioada de campanie electorală, toată, mă rog, toată lumea, acei câțiva țipau că de vină este primarul. Aici nu este de vină autoritatea locală, efectiv se reia procedura. Vedem, se face o expertiză, cât a mai rămas de efectuat din lucrare, se scoate la licitație. Cam cât durează, domnule primar, această reluare a procedurii? De când a plecat firma de pe șantier până când desemnați un nou câștigător și vine efectiv? 6 luni, mai mult de 6 luni, cam cât? Aproximativ. Între 6 și 1 an de zile. Între 6 și 1 an de zile. Dacă o primărie, reghinionul, da, nu vorbesc de Hârșova, da, să-i plece constructorul, efectiv este... mai sta aproape 1 an de zile, da, nu da, pe bară, în off-site. Pentru că, acum depinde, eu vorbesc de interregiul România-Bulgaria. Pe parte de POR, acolo este o altă, mă rog, în linii mari procedura este aceeași. Dar s-ar putea să fie puțin mai rapidă pe Dar s-ar putea să fie, da, efectiv și în partea aceasta cu finanțarea proiectului pe Interregio trebuie să plătim noi și apoi solicităm să ni se deconteze. Pe partea de POR, constructorul vine factura și o trimite spre decontare. E mult mai repede. Da, mai rapid. Mai simplu, de ce? Da, da. E mai simplu. De ce? Pentru că între timp, acum ce s-a întâmplat? Au apărut tot felul de costuri ca urmare a... Și apar. Vreau să vă spun asta, vreau să spun că nu e vina unor, să știți, din ce știu eu, nici a firmelor de construcții, dacă proiectantul face un proiect cu prețurile din 2016, da, între timp, înțeleg că au explodat prețurile la materiale de construcții. Da, da, da. Și mai avem o situație la școala veche, de exemplu, acolo, în primă fază, sub de fezabilitate, nu a prevăzut o rezervă, un bazin de apă, de rezervă, pentru că nu erau cerințele tehnice la momentul respectiv, dar urmarea nefericirii de la colectiv, situația aceea... A devenit obligatoriu, da? Un bazin. A devenit obligatoriu un bazin. Unde bazin acolo, când ne-am uitat, trebuie să fie la o adâncime de 4 metri, la 1 metru am găsit stâncă, intră în stâncă 3 metri, că nu poți. Și sunt tot felul de probleme pe care... Sunt costuri suplimentare. Sunt costuri suplimentare. Atunci constructorul vine și spune, nu-i treaba mea. Dacă proiectantul nu a prevăzut o modificare, și ajungem la situația de cheltuieli neeligibile. În momentul în care sunt cheltuieli neeligibile, salut ordonanța prin care se asigură 70% din cheltuieli neeligibile, se asigură de către guvern. Da? Pentru că altfel ar fi fost o problemă. Pentru toată lumea. Pentru că nu ai, am și spus, eu dacă aveam fonduri să fac aceste proiecte, le făceam din fonduri proprii, nu mai aveam nevoie de fonduri europene. În momentul în care apare o astfel de cheltuială neeligibilă, creează, să spunem, și atunci trebuie să căutăm repede surse de finanțare, pentru că poate crea un blocaj. Apare o cheltuială neeligibilă, da, suplimentară, justificată, nu, da? Și atunci trebuie să găsim să plătim, că dacă nu plătim factura, nu putem cere spre decontare. Aici este problema cu Interregio. Și cum plătiți factura? Să nu vină alții să vă întrebe de ce ați plătit? Ideea este foarte... Adică să fiu foarte clar de la bun început. Pe fonduri europene, că este acea idee că, domnule, primarii fură. Da? Dar pe fonduri europene vă spun eu că nu se fură. Să fie foarte clar de treaba. Nu se poate, nu? Nu, da. Iar plus de asta, trebuie și adevărat, este treaba noastră până la urmă să începem, dar aici este și treaba dumneavoastră a presei, să veniți să arătați și rezultatele la sfârșit, pentru că eu, de exemplu, am avut experiența unde a venit mass media și a arătat, aoleu, cum sunt lucrurile înainte de campanie electorală și cum stagnează și cum... ce rău și ineficient este primarul. În schimb, după finalizarea unor proiecte sau după campania electorală, nu a venit să mai vadă acum, doamne, uite care este stadiul, că proiectele merg. Și atunci rămâne în tiparul comunității că, aoleu, nu se face nimic. Bine, nu comunitatea locală, pentru că cei de la Hârșova văd rezultate. Cumva i-ați convins pe cei din comunitatea locală și ați câștigat. Da. Păi, am și spus, eu sunt primarul orașului Hârșova. Acum e adevărat că mă supără când, sau m-au deranjat când s-au scris anumite neadevăruri despre mine, dar să spunem că este riscul pe care îl asumăm noi ca și primar.
Dar presa zis, asta trebuie să facă. Da, nu mă interesează ce spune presa despre mine națională, mă interesează ce crede Hârșovanul despre mine. Dacă și... avem un perete alb, care este super, da, și nu are nicio pată, și la un moment dat apare o pată neagră pe acel perete, o să vorbești despre pata aceea neagră. Corect. Poate că ea se va albi cu timpul, da? Dar despre aia vorbim. Corect, asta face presa. Scoate petele negre, reale sau nu, în evidență, dacă ele se șterg cu atât mai bine, foarte bine. Corect, deci dacă proiectele, în ciuda criticilor care s-au adus, merg înainte și vor fi finalizate, asta este foarte bine. Important să se finalizeze. Da, da, asta da. Este foarte... Când o să fie gata, vă promit eu că mai facem o emisiune sau venim și noi acolo să o vedem și să facem o emisiune la fața locului. Vă voi invita cu siguranță, pentru că școala aceea, am și spus, ca pe o glumă, bineînțeles, acum arată mai frumos decât era înainte. Școala, da. Sunt convins, deci, școala este reabilitată. O pot spune acum că m-am gândit și când se va finaliza, voi propune, tot așa, dezbatere cetățenească, completarea, dacă se va dori de către cetățeni, completarea emblemei orașului. Efectiv, această clădire, să vedem cum, lângă, acum avem cu cetatea Carsium, dacă putem să prindem și undeva pe emblemă, școala nu? Veche. Da, undeva. Am înțeles. Nu mi-a spus de stadion, în ce stadion? Păi, stadionul unde față... Sunteți în această procedură? A, e gata? Nu, da, suntem, este gata. Așteptăm, sincer, aștept să se oprească ploile. Pot spune, pentru că deja am văzut domnul președinte al clubului sportiv când a prins o noapte, nocturnă a prins, a intrat și a filmat gazonul. Doar că urmarea acestor ploi din ultimele două săptămâni și prea multă apă strică, gazonul nu a mai crescut, a stagnat. Va trebui să treacă ploile, să-i dăm un tratament adecvat, că trebuie să-l tratăm și să începem să-l tundem. La ce va fi folosit stadionul acela? La orice activitate sportivă. Pentru că s-a creat o confuzie în acest proiect că va fi un stadion de oină. Nu, acela a fost stadionul orașului, de fotbal al orașului. Așa a apărut în presă informația și a ajuns și la mine, că va fi stadion de oină. Nu, și nu pe bună dreptate lumea întreabă, ok, este o investiție pe fonduri europene, dar sunt destul de mulți bani pentru a folosi pentru, sau numai, pentru oină. Da, dar nu este pentru oină. Efectiv, în cadrul acestui proiect, suntem în parteneriat cu Federația de Română de Oină, da? Dar va trebui să facem și activități de oină, dar va fi stadionul pe care îl știm noi, pe care eu când eram, mi-aduc aminte, până în clasa 8-a, am jucat și eu la echipa de copii a orașului atunci. Acolo ce, fotbal? Fotbal, da. Acolo se va juca fotbal. Da? În cadrul proiectului, dacă cei care au lansat s-ar fi informat, ar fi văzut că noi achiziționăm porți de fotbal. Pe lângă bastoane de oină, da? Și mingi de oină, echipament de oină, am achiziționat și porți de fotbal. Da? Deci avem achiziționat mașină de marcat gazonul și mașină de șters marcajul, astfel încât el va fi marcat ca și stadion de fotbal, pentru că este stadion de fotbal, iar în cadrul activităților acum de implementarea proiectului, dar și ulterior, dacă se va dori, putem imediat să marcăm terenul pentru oină, s-a jucat oină, s-a așezat marcajul. Lucrurile sunt foarte simple. La fel am spus că Hârșova, și am căutat la momentul respectiv și am la mine în birou dovezi în arhiva Federației Române de Oină, unde Hârșova și comuna Horia, acum încă este o echipă puternică la Horia, da? În trecut și comuna Ciobanu, au avut echipe în primul eșalon al țării la momentul respectiv la oină. Deci, istoric, avem. Da? Deci, trăg în linie, stadionul nu este de oină. Stadionul este... Am înțeles. Va fi multi... multidisciplinar, multisportiv, da, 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 da. Și fotbal, și oină, exact. Și, mă rog, ce mai și handbal, pentru că luăm și două porți de handbal. Dacă se va dori, efectiv, pe o jumătate a terenului, se poate marca terenul, se poate juca handbal pe gazon. Adică... Am înțeles. O altă știre pe care am observat-o, despre care vorbeam la începutul emisiunii, este... cum să-i spun, haide să-i spun că e o știre bună până la urmă, deși nu prea îmi place să vorbesc în emisiune așa de știri bune, ați obținut un premiu loc 3
de la Ziarul Financiar pentru procesul de digitalizare pe care îl implementați acolo în oraș, pe care primăria îl implementează. Ce ați făcut? Ce ați digitalizat de vă oferi Ziarul Financiar acest premiu? Acum trebuie să spunem că e premiu pe categorii totuși. Pe categorii? Da. Păi, eu la categoria orașe mici. Orașe mici. Da? Deci fiecare, da. Nu vă bătesc cu Clujul sau cu Constanța, vă bătesc cu orașele mici. Orașele mici, în categoria orașelor mici. Și eu am aflat cu oarecare surprindere. Acum câteva zile s-a întâmplat. Da. Efectiv, am informat și cetățenii la unul respectiv, pentru că am zis, doamne, e acea vorbă, lauda de sine nu miroasea bine. Da, nu ne place să... Mie nu-mi place să mă laud. Dar la un moment dat, când vin doar că nu-i bine ce faci, din partea câtorva, vreau să arăt că altcineva, acum Ziarul Financiar, foarte, sincer, foarte rar îl citesc. Și îl citesc doar la online. Când văd ceva, o știre, intru. Da? Dar eu am zis, bine, este ceva. Nu poate fi acuzat de nicio parte. Exact. Și mai important de atât, ce am transmis colegilor din primărie, le-am spus așa, oameni buni, eu nici n-am știut când sunt într-o competiție. Dacă sunt în competiție, mie nu-mi place locul 3. Și vreau să văd că la anul voi fi locul 2, locul 1. Diferența între locul 2, locul 3 am văzut că este doar de un singur proiect, din față de locul 1, de 4 proiecte. Am înțeles. Ce ați făcut acum, în ceea ce privește digitalizarea de a te ajuns aici pe podium? Nu știu ce criterii au stabilit. Da, eu ce spun cum am gândit. Efectiv, am plecat de la tot ceea ce înseamnă registratura electronică, digitalizare în instituție. Încă mai folosim, încă se mai folosește hârtia. Deci dacă vreau să depun o cerere la primăria Hârșovă, o pot trimite de aici, din Constanța, sau de trebuie oriunde, să vină acolo? De oriunde. Trimite pe e-mail, da? Da, dacă puteți să trimiteți, inclusiv aseară verificam și am văzut că, nu știu de ce, a fost blocat o perioadă, nu se mai putea, și am legătura cu firma care se ocupă de treaba asta, nu se mai puteau face înregistrarea audiențelor online. Deci am observat, doamne, nu mai vin, pentru că și eu sunt înștiințat pe mail. Sunteți pentru în ziua de, la ora de, lunea, de la 13 la 15 am stabilit eu pentru primar. Da, interesant, și vă vine notificarea pe mail. Și dacă intrați pe site-ul primaria-harsova.ro, dacă veți vedea pe prima pagină înregistrarea de audiențe. Și când dați click acolo, va apare un calendar unde zilele de audiență și orele pe urmă. Orele disponibile. Și vă stabiliți când vreți. În data, țin minte, 28, pentru că am vrut să fac eu o probă aseară. V-am spus 28 la ora 14:45. Cât durează audiență? Audiență durează între... Deci este alocat cât? 15 minute. Minute. Și cât durează o audiență, de fapt? Și de păi am avut audiență unde a durat și jumătate de oră. Da? Adică la mine dacă... O problemă mai complicată, probabil. Da, la mine dacă vin, nu pleacă fără să discut cu toată lumea. Am stabilit o regulă și acum vin pe o actualizare a procedurii. Doamne, 10 persoane. Am audiență lunea de la ora 13, 10 persoane. Nu mai multe, pentru că mai avem și treabă de făcut. Dacă sunt mai mult de 10 persoane, fără nicio problemă, trebuie să înțeleagă cetățeanul că poate veni și după program. Eu sunt la birou. Dacă eu stau după program să discut cu cetățeanul, dacă are o problemă ce arde, poate veni. Nu trebuie să vină neapărat în timpul programului. Deci, din punct de vedere, să spunem, oficial, audiența o am luni de la ora 13. Neoficial, am și după program în fiecare zi, plus mă sună de jos, domnule primar, a venit cineva. Dacă sunt ocupat, îmi cer scuze să revină după program sau să mai încerce. Ce să spun? Sunt chestiuni pe care le rezolvați în, nu știu, în 2-3 minute, repede. Vă spun așa, am fost într-o vizită la un primar pe care l-am văzut, nu o să spun cine, dar foarte eficient mi s-a părut, rezolva problemele aproape pe loc. Nu știu, îi spunea un domn, am o problemă cu gardul, că ok, a pus mâna pe telefon, a sunat pe cineva din nu știu ce direcție, s-a dus la fața locului să vadă. Adică sunt probleme care pot fi rezolvate în, nu știu, 2 minute, 3 minute? Da, sunt probleme care se pot rezolva. Vreau să vă spun că astfel de probleme le putem rezolva în 5 minute. Dacă este o problemă ce ține de autoritate locală, la fel, chem pe cineva din... Dacă este o problemă, să spunem, birocratică, chem pe cineva din compartiment din birou. Dacă este o problemă de teren, atunci vorbesc cu doamna viceprimar, vorbesc cu domnul administrator, sunt oamenii după teren, cu directorul de la societatea orașului. Dă o fugă până acolo, nu? Da, o fugă până acolo că... Da? Nu-i dor picioarele și asta este treaba noastră. Dar vă pot spune că
unele probleme le rezolv foarte ușor, foarte repede, dar am probleme care le rezolv mai mult, dar nu pentru că nu am modalitate de a găsi o rezolvare, ci pentru că efectiv nu țin de mine de primărie. Adică oamenii încă, unii oameni sunt încă obișnuiți. Eu am deja, dau un exemplu ca și vorbă. Dom'le, n-am scobitori acasă, hai de la primar. Și atunci, mai mult îmi ia să lămuresc că problema pe care o are nu ține de mine. Dom'le, ai o problemă cu vecinul, nu vii la primar. Te duci mai întâi la poliție, depui o plângere, te duci dacă este la parchet, te duci, ai o problemă că n-ai acte la casă, păi mai întâi te duci și cauți să se facă o măsurătoare, nu ți-o face primăria prin serviciul de urbanism, cauți un cadastrist și după aceea îți spune care e procedura pentru depunere documente sau dacă ți le-ai pierdut, te duci la judecătorie să faci prin instanță. Sunt persoane care vin la primar, vin la mine, da, și spun, dom'le, am problema asta. Și încerc să îi explic și pot trece 10 minute, un sfert de oră și nu înțeleg și pleacă cu ideea că n-am vrut să-i ajut. E o problemă. Este, da. Din păcate, uneori lipsește cultura aceasta, dar civică. Nu oamenii sunt de blamat, dar asta e situația. Poate că ar trebui, și să se intereseze mai mult și celelalte instituții ale statului să explice rolul pe care îl au. Și... Dar revenind, puteți, din orice locație... Poți să trimit o cerere la primărie. Puteți trimite, da. Puteți trimite pe secretariat arunprimaria-harșava.ro, puteți trimite, dacă aveți o petiție arunprimaria-harșava.ro și dacă... Din start am spus, nu rezolv probleme personale. Chiar în ce vă spuneam de procedura de audiențe, am și boldat, am îngroșat. Problemele notate în fișa de audiență ca fiind probleme personale vor fi refuzate de la audiență. Probleme personale nu intră pe partea de audiență petiții. Acestea intră fiind personale în discuții personale, dacă vor dori după program, și să le dau un sfat, o părere, ce să facă și cum să facă. Care nu ține de primar, dar nu ține de primar. Da. Am înțeles. Dacă vorbim de digitalizare, un lucru pe care l-ați făcut în ultima vreme este faptul că locuitorii din Hrășova pot plăti online taxe, impozite și așa mai departe. V-ați înscris în ghișeul.ro. Da, ne-am înscris în ghișeul. E un site al agenției guvernamentale, al Guvernului României. Guvernul României, da. Guvernului României, dar prin care îți poți plăti foarte eficient, în opinia mea. Și taxele. Foarte repede. Și, da. Efectiv și la fel. Fără comisiune. Că sunt oameni... Stați un pic, o să vă întreb cât de complicat a fost, că mă interesează asta, cât de complicat a fost să vă înscrieți în ghișeul.ro, că mie mi se pare că fiecare primărie ar trebui să facă acest lucru. Dar după o scurtă pauză de publicitate. Vorbim după pauză de publicitate și despre poliția rutieră sau serviciul rutier din Hrășova, care înțeleg eu că nu există, da? Luăm o pauză, revenim. Ne-am întors în platoul Dobrogea TV, suntem alături de primarul orașului Hrășova, domnul Viorel Ionescu. Vorbim despre ghișeul.ro, posibilitatea de a-ți plăti online de pe telefon taxele și impozitele. Cât de complicat a fost pentru primăria Hrășova să se înscrie în ghișeul.ro și de ce n-ați făcut-o până acum? Asta, de fapt, e întrebare. Păi nu, am făcut-o. Noi plătim taxele și impozitele online, se pot plăti la Hrășova din 2019. Cât de complicat a fost? Nu a fost, să spunem, complicat, că nu este o procedură complicată, dar este de durată. Trebuie să vreo două hotărâri de consiliu local, mai întâi în primă fază cu demararea, apoi trebuie identificată o bancă, pentru că asta este procedura, nu prin cont de trezorerie, vine printr-o bancă și apoi în cont de trezorerie, unde acolo prin a doua hotărâre de consiliu se stabilește când se identifică banca. Nu este, sau cel puțin eu nu am făcut o negociere directă cu o bancă anume, ci efectiv am solicitat de la mai multe bănci o ofertă și cine a avut comisioanele mai mici, acolo m-am dus. Apoi se intră cu a doua hotărâre de consiliu. Când se aprobă hotărârea de Consiliu, se transmite. Adică este o procedură solicitată de cei de la ghișeul.ro. Se transmite către ghișeul.ro. Da. După aceea, ghișeul.ro deschid două porturi. IT-știi cunosc treaba, da? Deschid două porturi de comunicare, pentru că trebuie o comunicare securizată, că discutăm de bani publici și discutăm de bani, da? Și după ce se realizează și această conexiune securizată prin STS, automat totul e funcțional. Și rămâne efectiv ca primăria pe urmă să implementeze în site. Și aici este partea IT-știlor să facă legătura dintre butonul efectiv de pe site și aplicația din...
În 2016, când ați devenit primar, ați găsit, nu știu, puțin lei, nu mai știu câți erau, dar puțin lei în conturile primăriei. Nu voi uita niciodată, 3.800 cât de erau? Lei. 3.800 de lei avea primăria. Ei, acum, după 2019, după digitalizare și după ce a trecut timpul acesta de când sunteți primar, folosește lumea metodele acestea de plată? Au început să folosească. Spre surprinderea mea, în schimb, nu, sau cel puțin acum două săptămâni când am întrebat, nu aveam persoane juridice care să folosească treaba asta. Firmele, da? Nu, da, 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 da. Interesant. Firmele, aici este o procedură. Cetățeanul când intră, eu când mi-am făcut cont, că vă dați seama, a trebuit să fiu, nu știu dacă am fost primul, dar printre primii, da? Fiți exemplu. Da, exact. Să fiu un exemplu. Când mi-am făcut un cont, automat îți introduci foarte simplu. Îți introduci codul numeric personal. De acolo stabilești îți dau eu o parolă pe care poți să ți-o schimbi ulterior, da? Transmiți mail-ul, da? Și în pasul următor îți pui datele bancare. Trebuie să ai un card. Da. Am avut o surpriză să văd, la fel am făcut mamei mele un cont și pentru că era la mine, nu avea cardul la ea, zic, hai să bag un al doilea card după același cont. Mi se pare că nu se poate, și nu? Nu se poate. Spune că deci, ești efectiv, alocat deja. Da, deci efectiv, cardul. Tocmai ca o măsură de protecție, cine dorește să își facă un astfel de cont, nu durează, nici 5 minute nu durează să-ți faci un cont, da? Trebuie să ai și un card. Un card, da, de pe care faci și plata ulterior. La persoane fizice este mai ușor, la persoane juridice nu este mai greu, dar acolo ca o măsură probabil de protecție, noi ca autoritate vine mai întâi solicită și noi ca autoritate eliberăm niște credențiale pe care și le poate ulterior... Deci trebuie să dau făcut până la primărie. Modifica. Da. La Hârșova? Da. Dar unde, nu, de unde îi le eliberați? De ce zic, la Hârșova? Da. La Hârșova, da. Dar neapărat dat o fugă. Efectiv, o solicitare... cum spuneam, pe secretariat arun primăria deci puteți să mi-te pe mail, da? Da, bineînțeles, nicio problemă. Cererile online se depun la ghișeul numărul 2. Era o glumă acum, ceva vreme. Nu, cererile online sunt online. Deci, efectiv. De se poate, da. Da. Acum câți bani mai aveți în cont, apropo? 3.800 sau cât? Nu, avem mai mult de 3.800. Da, avem mai mult de 3.800. Încercăm să ne descurcăm. Vă dați seama că și cheltuielile au crescut și nu pentru că suntem noi costisitori, ci pentru că avem probabil multe proiecte. Trebuie să vin cu altă parte, da? Asta e. Dar una peste alta, eu zic că se poate și mai bine. Dar... Nu va destabiliza financiar această pandemie din două motive. Și din faptul, nu știu, că poate au fost încasările mai mici decât preconizați și din cauza cheltuielilor suplimentare pe care le-ați avut. Am împlinit cât? Un an și bine de pandemie. Da, păi când a fost în martie s-a făcut anul, nu? Da. Nu, haideți să, dacă și aici trag un semnal de alarmă pe care l-am mai tras și îl voi trage în continuare vis-a-vis de... controlul fondurilor europene, care îl salut. Îl vreau să fie la sânge. Dar eu, de exemplu, am avut un control unde pe scurt reabilitarea casei școlii vechi, în cadrul proiectului, avem și asfaltarea de străzi ce leagă școala veche de cetate și de centrul orașului. Bineînțeles, loturi separate, nu compară construcția, mă rog, reabilitarea unei clădiri de patrimoniu cu... Da. Și a venit cineva la licitație. Toate bune și frumoase. În timpul execuției, noi am considerat atunci, așa am considerat eu la un respectiv, doamne, în 4 luni de zile și am stabilit 4 luni de zile finalitatea proiectului. 4 luni de zile nefiind factor de evaluare. Deci nu contează că punea 4 luni, că punea 6 luni, că punea 10 luni, nu contează. Nu era factor de evaluare. Vreți, da? Mai ales că, la fel, nu a venit nimeni la licitație și discutăm de licitație electronică pe SICAP, nu licitații cum se făceau înainte până în 2004-2008. Da? Ne veni nimeni... Și n-au fost gata în 4 luni. N-au fost gata în 4 luni pentru că în momentul respectiv nu au găsit un geotextil stabilit în cadrul proiectului. Doar un geotextil similar. Au făcut notă către proiectant a zis, nu, îl vrem pe acela, au căutat și acel geotextil la untul respectiv se fabrica numai în Franța. A luat legătura constructorul cu francezul, domnule, nu pot să-ți fac doar pentru dumneata, până fac și eu o cantitate suficientă să-mi fie mie, știu eu. Durează. Da? Cert este că până ne-a venit geotextilul din Franța, am mai prelungit cu încă 2 luni de zile. Vreau să vă spun că și toate aceste discuții le-am avut la modul verbal cu autoritatea de management, cu CRBT Cărăraș,
Da? Dom'le, așa, așa, pentru că interesul este al tuturor să se finalizeze un proiect. Dar la sfârșit, ca să doarmă bine cineva, să nu se simtă, da? Când, păi stai puțin, păi, a ieșit din perioada de. Și mi-a dat o corecție de 25%. Corecție ce, normal, vine pe cheltuială eligibilă. Și acum noi ne judecăm. Că am explicat, oameni buni, nu puteți să veniți așa, dați o corecție fără să o gândiți, să o analizați. Doar ca să dormiți bine acasă. Că de-aia sunteți acolo și vă luați salarii. Important este să te culci liniștit și din punct de vedere moral că n-ai greșit față de nicio parte. Pentru că în momentul de față noi ne judecăm, vom vedea ce va spune instanța și sper să ne dea câștig de cauză, dar ce spuneați dumneavoastră de dezechilibru, da? Acel dezechilibru l-ai creat. Pentru că eu trebuie să găsesc 25% să-i caut din altă parte. Da? Și am ajuns să cred, am mai auzit acele vorbe în care noi români ne dăm la gleznă nouă românilor. Deci nu e o solicitare de la, nu știu, de la Bruxelles, ci de la români, de la autoritatea care gestionează fondurile din Călăraș, așa spuneți. Da, dar BRCT-ul, biroul transfrontalier de acolo, da. Vă ascult. Nu, și acum vreau să vă spun că aceste situații, nu, că s-a rezolvat. Nu pandemia, nu? Nu aveți niciun caz acum, am uitat, mai erau 9 localități astăzi cu cazuri de COVID, Hârșova nu figura printre ele. Nici spitalul n-a fost spital COVID în această perioadă. Nici spitalul nu a fost, teoretic nu a fost, practic. Ați tratat cazuri de COVID? Nu, dar am avut două izolatoare acolo, pe urmă când... Pornesc cazurile mai grele, am avut și situații când a fost luat cu izoleta. Se vaccinează lumea în Hârșova? Lumea din Hârșova, da, s-a vaccinat. Se vaccinează. Acum, sincer, nu am o statistică. Are DSP-ul, probabil. Da, bănuiesc că da. Mai faceți caravane mobile prin... Nu. L-ați făcut. Nu. Nu am făcut așa. Nu știu cum e situația în Hârșova. La nivel național, să știți că nu stăm foarte bine. Stăm da, am văzut. Păi vreau să vă spun că la momentul respectiv, când era vaccinarea, foarte multe persoane și am văzut și vreo două reportaje unde au scos în evidență că la Hârșova s-a vaccinat foarte multă lume. S-a vaccinat și probabil pentru că Hârșova fiind singurul oraș pe oraș de vreo 60 și până Megidia, ce n-a vădă, da? A venit și spital. Oricum am venit, suntem la intersecția, să spunem, intersecția județelor Constanța, Tulcea, Călăraș, Ialomița, Brăila e foarte aproape, Galațiu e puțin, da? Dar am avut și din București, da? Mi-a spus managerul, da, că s-a vaccinat din București. Au fost prinși pe... o zonă în trecere, da, prins. Ce-i drept, numai cine nu vrea nu se vaccinează acum, pentru că posibilități există o mulțime, da. Și în Hârșova, oriunde, poți să vaccinezi și pe, nu știu, și în biserică, la Brașov, în biserică neagră s-au vaccinat oamenii. Una dintre problemele locuitorilor din Hârșova, nu ale primării, subliniez, ale locuitorilor, este lipsa unui serviciu rutier acolo, a poliției rutiere. Da. Am citit zilele trecute și cred că vorbeam și înainte de emisiune de câteva cazuri de accidente în Hârșova. Bine, e drept, ele se întâmplă peste tot, normal, în Hârșova, accidentele, fie că e poliție rutieră, fie că nu, din păcate. Dar pare să fie o problemă că un oraș important din județul Constanța să fie lipsit de serviciul acesta rutier. Da. E nevoie acolo sau nu e nevoie? Este nevoie. Am purtat discuții. Unde față avem doi tineri ce au ieșit din școală și au fost detașați la Hârșova. Dar sunt în perioada aceea, cum se spune, de practică. Și trebuie să fie în, mă rog, să iaibă în custodie, Dar cum fac? Stau acolo sau nu stau? Stau acolo. Unde cu toate astea, vreau să vă spun că la ieri, alaltăieri, chiar am avut ultimele trei zile, ziua și accidentul. Vin de la Constanța. Vine echipaj de la Constanța. Deci pentru un accident nu se ocupă cei de acolo polițiștii? Da, vine în funcție de gravitate. Vine de la Constanța. A fost serviciul rutier și în mod de față are iar trei posturi pe Hârșova, numai că nu prea se ocupă. Nu înțeleg de ce. Și am și spus, noi ca autoritate putem veni și sprijini. Cum puteți să sprijiniți? Cu o locație, cu un apartament. Pentru polițiștii care... Pentru... Da. Am înțeles. Deci, polițistul, puteți să faceți, nu știu, un protocol cu IPJ, cu, da? Polițistul care vine protocol, să am avut protocol, acolo, vreau să vă spun, cu jandarmeria. Da? Un protocol cu jandarmeria și tot așa procedural, dar voi discuta
să găsim o modalitate, dacă va fi cazul, nu știu, de modificare, că și legea este, cum am spus, un organism viu. Ea trebuie schimbată în funcție de necesitățile actuale. La Hârșova am înțeles că nu se poate, și chiar îmi doresc, o brigadă mobilă la Hârșova. Da? În urma discuției, pentru că nu, procedural nu se poate, totuși au suplimentat numărul de jandarmi și până în jumătatea lunii mai, dacă nu mă înșel, efectiv un apartament autorității locale, în bază de protocol, l-am dat jandarmilor pentru a fi folosit. Și mai vei și pentru poliție, dacă cumva va veni poliția acolo? Găsim. Se găsește, găsim, da? Numai să vină. Să vină, numai, da? Să vină, găsim, da, da, da. Adică vrei că să faci, nu știu, 40 de minute, că și o autospecială de poliție face 30-40 de minute, nu? Până acolo, cred. Da, face, dar și ce este mai grav, și am mai spus-o și o voi spune în continuare. Treaba mea este să rezolv probleme, chiar dacă poate voi deranja. Și este important ca din ceea ce spun eu să se ia partea bună și să se rezolve problema și să nu se poarte, știu eu, supărări, că nu sunt bune. Am mai spus-o și repet, partea mai delicată, să spunem, este că atunci când, să spunem, vine serviciu, vine o echipă de la Constanța, în secunda 2 în Hârșova se știe. Și atunci cei care, într-adevăr, și am arătat pe documente acum, nu pot vorbi pe discuții așa pe care le bănuiesc. Efectiv, sunt mașini ce în Hârșova circulă nestingherit, fiind înmatriculate, mă rog, netrecute, să spunem, înregistrate la primărie și trecute pe proprietarul actual. Ce, deci efectiv, cumpărate fără sunt să cumpărate fie fără să finalizeze tranzacția aceasta. Exact, fără să se finalizeze această tranzacție. Da? Și am identificat mașini, inclusiv în județe ale țării, da? Ce circulă nestingherit în Hârșova. Acum, eu am solicitat acest ajutor, de ce? Pentru că poliția rutieră locală, după cum știm, are atribuții doar limitate, dar nu poți opri în trafic. Și atunci trebuie făcută puțină ordine. Se pare periculos. Un domn care conduce o mașină pe care n-a trecut-o în proprietate poate să depășească viteza legală, să treacă pe roșu, să facă orice, pentru că amenda nu-i vine lui, îi vine proprietarului. De aici a plecat și mi-a venit ideea, zic, haideți să facem, și am făcut eu o verificare. Cum i-ați descoperit? Apropo, că sunt curios, că nu poți să te uiți la număr. Adică, da, vezi numărul, că e de Vaslui, eu știu. Mergând prin oraș, că merg și eu prin oraș, da? Da? Mergând prin oraș, văzând mașinile, am început eu să le numerotez. Da? Și apoi avem la taxe și impozite, avem o aplicație de vizualizare a bazei de date și așa am verificat că o mașină cu este și logic, o mașină de Prahova, nu știu cât, e clar că nu... Nu s-a finalizat, să spunem, tranzacția, da? Rămâne tot cu proprietarul din Prahova și au făcut ceva de mână, bănuiesc. Da. Nu e vorba de chestiune de, nu știu, o zi, două săptămâni. Nu este chestia. Durează mult timp. Nu. Deci durează de un fenomen, da? Păi din 2013, cum am spus, au fost trei posturi la Hârșova. Ușor, pe măsură ce au ieșit la pensie la momentul respectiv, posturile au fost luate la Constanța și au fost redistribuite la Hârșova în mandatul meu, când am tot spus, domnule, trebuie. Radar ați văzut vreodată în Hârșova? Că bănuiesc că să mai, nu știu, poate e pe aici să mai trimite echipe. Radar pe străzi? Da, știu, nu. Nu am văzut. Și vă pot spune că eu am fost când era limita de 60 de kilometri. Deci... Mult timp. Aveam 64 de kilometri și chiar era, m-a sancționat contravențional. Azi, domnule, la 10 kilometri vă lasă. Așa, nu, aveam 64 de kilometri. Și limitele de 60? Am câștigat acest lucru. Pentru că nu s-a respectat procedura. Trebuia să vin acasă, nu eram eu la volan. Da. Dar asta este. Și foarte ciudat este că nu o să uit niciodată GX77359, prima mea serie de buletin. Când era acel stil. Da. Și mi-a venit procesul verbal cu Viorel Ionescu și cu acea serie de buletin. Da. Bineînțeles că a fost nu procesul verbal am și nu înțeles. Am... Dar asta s-a întâmplat de mult și de atunci n-am să mai văzut radar. Da, de atunci efectiv eu nu... Poate că... Am înțeles, eu văd. Nici nu vreau să știu că există radar în Hârșova. Dar vreau să știu că... Dar vreau să văd rezultate. Să știți că actualul șef de la rutieră, care a venit și a vorbit foarte deschis aici într-o emisiune, a spus că el vrea... Că dumnealui vrea ca mașinile de radar să se vadă, pentru că scopul nu este să pândești șoferul și să-l amendezi, scopul este să îl faci să respecte
prevenția. Legea, prevenția. Corect. Și dacă vede o mașină de radar, șoferul tinde să meargă regulamentar, da. Deci își face datoria. Da? Din cauza asta o întreabă, dacă ați văzut, că dacă apare o mașină de poliție de radar pe, nu știu, două drumuri principale, cu siguranță se potolesc, da, șoferii. Cu siguranță. Am înțeles. Poate vor veni. Apropo, m-a schimbat sensurile de mers în Hârșova, da, că ați, da, făcut niște sensuri unice. Am făcut sensuri unice. Ideea este că, în momentul de față, trebuia să începem cu... Încurcă sau nu încurcă? Că în Constanță s-a dat peste cap. Eu zic că nu încurcă. Avem o stradă, de exemplu, strada Vadului. Cum facem? Se coboară pe acea stradă, se va urca pe o stradă care este oricum destul de îngustă. Da? Și strada pe care se urcă, atunci când se intersectează două mașini, destul de delicat. Te urci, aștepți sau... Acea stradă am făcut-o de sens unic. Se leagă cu o altă stradă ce vine în zona portoară, vine pe la cetate, tot așa, prin proiect, este de sens unic pe coborâre. Și atunci noi le legăm. Și avem strada Vadului, unde această stradă... E o realitate peste tot. Oamenii tot cumpără mașini și nu mai parchează acum și locurile de parcare și la Hârșova. Și am explicat-o, nu este ca o scuză, dar suprafața orașului rămâne neschimbată. În momentul în care crește numărul de mașini, atunci trebuie să venim cu niște soluții. Și deci parchează pe ambele părți, da? Nu, parchează pe o singură bandă. Pe o singură bandă. Și deja este un lucru văzut de ani de zile. Da. Și am zis, doamne, dacă tot prima bandă este folosită pentru parcare, folosesc strada Vadului, efectiv pe coborâre, până la intersecția cu strada Concordiei, și atunci cetățeanul poate reveni în localitate, odată urcând pe strada Concordiei și pe urmă mergând prin port, urcând pe strada Alexandru cel Bun. Trebuia să dăm drumul de la 1 iunie. Am indicatoarele luate, este proiectul avizat. Problema este că am avut în primă fază, au venit puțin indicatoarele mai târziu și acum avem o problemă cu stâlpii de la indicator. Adică? Pentru că sunt foarte scumpi. Și atunci au crescut prețurile și ați doresc, stai așa puțin. Stați un pic, ați luat semnele propriu zise. Da, și acum semnele sunt cum sunt și stâlpii sunt zincați, sunt altfel, sunt aparte. Da. Da. Deci ei nu vin la bucate, le iau separat. Nu, și le iau separat, da, și atunci am spus așa. Și scump un stâlp. Însumat per total, că da, nu iau cât un stâlp, cât un stâlp, însumat per total, se ridică la un preț unde, din punctul meu de vedere, cred că este dublat. Deci la mine, vreau să vă spun foarte clar. Eu luați, domnule, trei oferte. De ce nu luați trei oferte? Mergeți la o singură firmă, nu știu. Păi dar nu merg cu o singură firmă. Da. Vreau să vă spun că ajung, le-am și spus, domnule, dacă... Pentru că știți cum e, haideți să nu... Stați un pic, ați spus la mai multe firme și la toate prețurile așa mai mare? Nu știu dacă trebuie, dar la două firme, pentru că și aici... Dar haideți să fim realiști și să recunoaștem faptul că firmele ce lucrează într-un... Există această concurență, dar există și acea înțelegere, nu lăsăm mai jos de... Am înțeles, n-ar trebui să existe acea înțelegere, că există un consiliu al concurenței, da, dar haideți, s-ar putea să se cunoască între ei să mai... Și atunci sunt felul următor. Nu, efectiv, voi achiziționa, pentru că nu mă împiedică nimic, voi achiziționa și am achiziționat și sunt gata acum, am așteptat să treacă ploile și cred că de săptămâna viitoare o să începem efectiv să fac pe bucăți strada Vadului, cum vă spuneam. Am achiziționat bare, da? Da, da, nu am luat din acelea, de ce să iau zincat? Și bara aceasta pe care o voi vopsi, mă ține bine, mersi 10 ani de zile. Da. Da? Și efect, pentru prietenii mă știu, mă cunosc. Dar pentru cei care nu mă știu, vreau să vă zic că și 5 lei dacă mă costă un lucru și eu consider că nu este un preț corect, nu-l iau. Din principiu. Deci, nu știu acum exact, dar e undeva până în 10.000 de lei, cred că mă costă stâlpii pentru toate indicatoarele. Acum, în varianta asta sau în varianta cu... Nu, varianta zincată. În varianta cu zincată. Și așa, da, faceți o economie de câteva mii de lei, probabil. Și cred că ajung la o economie de vreo 5.000 de lei. La jumătate, da. Da, eu iau pe procent întotdeauna. Da. Dom'le, mult puțin, pentru că pic cu pic cu pic... Se umple, da, paharul, da? Da? Măcar să rezistă, să nu ruginească după un an de zile. Bine, dumneavoastră le faceți primăria, dumneavoastră vă dați garanție cumva și oamenii vă văd, da? Da, da, da. Bănesc, bine. Dacă le vopsiți bine la grânduițile... Da. Eu zic că se face... Am înțeles, când începeți de... implementarea lor în câteva și, săptămâni, spuneți? Nu, eu am... Dacă nu mai plouă, vreau ca de săptămâna viitoare să... Pentru că vom lua pe... La fel, am fugit de a vorbi cu o firmă specializată să vină, să fac niște gropi, să pun beton și să vreau să fac cu oamenii din cadrul societății orașului. Da? Și de săptămâna viitoare vreau să luăm pe porțiuni.
Dar acesta este motivul pentru care în momentul de față încă nu mi-a dat drum. Am înțeles. O să vă întreb în fiecare emisiune de câte ori o să ne întâlnim dacă poate deveni Hârșova oraș turistic, dacă puteți atrage turiști. Adică eu sunt convins că puteți atrage, dar mai ales acum că ne apropiem de sezonul estival și pentru că eu cred că județul Constanța nu înseamnă numai mare, dimpotrivă, înseamnă mult mai mult, vă întreb din nou dacă pot fi făcuți în continuare pași pentru ca Hârșova să atragă turiști. Eu zic că pot fi făcut. Hârșova, dar nu doar, am și spus și acum se va intra și în perioada de vacanță parlamentară, dar din toamnă eu sunt hotărât să fac foarte multe drumuri și bineînțeles că și colegii, prietenii PNL din Senat, din Parlament, împreună cu domnul președinte, că am purtat această discuție, voi veni cu o propunere de modificare legislativă. Ce modificare? Obținerea statutului de stațiune balneară. În momentul de față, Hârșova nu are acest statut. Este și un, să spunem, un impediment în a atrage fonduri europene pe această axă. Ar fi ușor. O stațiune balneară atrage ușor fonduri, pentru că sunt bani direcționați din informațiile pe care le-am avut eu, nefiind, nici nu am intrat, dar undeva pe această axă turism, undeva la, în exercițiul trecut, 2014-2020, undeva la vreo 900 de milioane de euro. Era. Da, a făcut lucruri frumoase primarul din Techirghiol, dar cu banii pe această axă. Pe această axă, exact. În mod de față, problema pe care o are Hârșova este că prin legislație obține statutul dacă avem 100 de spații de cazare, înregistrate la Ministerul Turismului, din care 30% să fie clasificate de la 3 stele Margaret în sus. Și aici avem noi o problemă. Pentru că eu am mai discutat cu posibili investitori în, să spunem, în zona apelor termale. Hârșova are ape termale, unde eu din 2017 am obținut un buletin de analiză de la Ministerul Sănătății, certificat, autorizat, este clar. Acolo avem apă cu calități, lucru pe care nu-l poate contesta nimeni. Doar că nu putem să le valorificăm. Iar cei cu care am discutat mi-au spus, domn primar, mai întâi obține dumneata statutul de stațiune balneară și o să vină să-ți construiesc. Nu pot eu să construiesc și pormă aștept până obții statutul de stațiune balneară, că nu o să investesc bani aici. Da? Am înțeles, da. Și e un cer vicios acesta. Ce-a fost mai întâi? Și atunci eu spun așa, și am discutat cu domnul președinte, cu domnul Huțucă. Bineînțeles că mă agrează pentru că este o idee logică, normală. Rămâne să pentru localitățile. Și am spus, este să fie valabil și pentru turismul nu doar litoral. Că turism se face și pe Dunăre și avem și turismul montan. Pentru toate localitățile. Acolo unde localitatea poate dovedi prin documente că beneficiați de o resursă naturală, importantă, din oficiu să aibă statut de stațiune balneară. Rămâne după aceea de tine ca primar, ca și gospodar, să vezi să te dezvolți. Da? Doamne, dacă eu am buletinul de analiză cu calitățile pe care le are apa și am statut de stațiune și nu mă dezvolt, atunci înseamnă că eu nu m-am zbătut, nu m-am agitat. Statul pierde ceva dacă vă oferă această hârtie de... Nu, cred că ar pierde... Document de stațiune turistică? Nu văd nicio cer pierde. Nu. Vreau să vă spun că mi-am stabilit, la fel, vedeți, poate sună prea mult, dar credeți-mă că e de alergat și este și birocrația asta mai mică sau mai mare, nu doar în România, peste tot, dar mi-am stabilit ca până la jumătatea acestui al doilea mandat să obțin statul de stațiune balneară. Și atunci ar fi ceva. Dacă nu voi reuși, voi face o analiză la jumătatea mandatului. De ce n-am reușit? Și voi vedea unde. Dar nu ține numai de dumneavoastră acest lucru, așa cum spuneați. Păi unde față nu ține. În de față vreau să vă spun că am discutat. De guvern, de colegii dumneavoastră. Nu neapărat de guvern. Și în mod de față, vorbind despre colegia actuală, nu ține de guvern deloc. Eu vreau cu o propunere de a ajuta pe viitor autoritățile locale, cum este Hârșova, având resurse, să obțină mai ușor. Treaba asta este să nu stăm, să spunem, la mâna. Am zis, dar trebuie să modifice cine? Aici vreau să spun, ca să termin ideea, să nu stăm la mâna, să spunem, acelor cetățeni care nu doresc să-și declare
știu, spațiu de cazare la minister. Pentru că eu am vorbit și în oraș. Dom'le, cât sunt acolo? Hârșova are unde față 100 de spații de cazare. Le are. Sunt declarate. Dar nu sunt declarate. Înțelegeți? Și atunci eu, ca autoritate, mă blochez aici. Dacă cetățeanul nu dorește din vari motive să-și declare știu, construcția la Ministerul Turismului, nu înseamnă automat că noi trebuie ca autoritate să rămânem în loc. Și atunci ne uităm în cealaltă parte. Către cine? Către legiuitor. Da? Dom'le, ce spune legea? Spune A, B, C. Putem să renunțăm la B și C? Păi putem, pentru că ce spunea? Nu pierde cu nimic. Dacă se obține de statul de stațiune balneară, apare apoi concurența și inevitabil cei care nu s-au declarat acum se vor declara la Ministerul Turismului. Da, bănuiesc că, adică sunt convins că la un moment dat devine în interesul lor. Devine da. Interesul lor, da, da, da. Da. În momentul de față zice, dom'le, de ce să mă declar dacă eu turismul este cum este? Și acum revenim la întrebarea dumneavoastră, eu cred că Hârșova va deveni un punct mititel, acel punct nu negru, acel punct alb într-o oază. Da. Da? Într-o oază. Da? Și ușor, ușor se va dezvolta. Dar trebuie să facem aceasta și eu cred că o vom face. Cred că voi reuși. Plus de asta, când se va finaliza proiectul de reabilitare a școlii vechi, acolo va fi muzeu. Va fi un punct de atracție turistică. Da? Un alt... Suntem pe final, vă spun. Da. Și încă un lucru ce m-a bucurat este un lucru infim care poate a dus și la acel... a pus umor la acel loc 3. Faptul că Hârșova a apărut pe harta localităților ce au stație de încărcare electrică. Și Hârșova este mult mai valoroasă cu o stație de încărcare electrică decât, să spunem, alte localități din zona Constanței, pentru că îi asigură, de exemplu, noastră, dacă vreți să plecați la București, treci prin Hârșova să ajungi la București. Da, așa, da, da. Degeaba încărcați într-o stație din Constanța, că până la București nu mai aveți... Să fie aglomerat și prin Hârșova. Și fiind drumul, aș ușor să aduc drumul București-Constanța prin Hârșova, plus toate drumurile spre Delta trec prin Hârșova. De la anul se resfințează și taxele peste podurile Dunărene. Foarte bine și mulțumesc astăzi. Mulțumesc și nu, da. Mulțumesc pentru această... Păi e bine pentru toată lumea. Este bine pentru toată lumea. Indiferent de partid și de ce acum, fac, mai ales pentru suntem răutăcioși dacă întrebăm de ce inițiativa domnului președinte nu... Că este de vreo 3 ani de zile. A domnului Bogdan Huțucă. Da. E de 3 ani depusă. Da, și ar merge acum să întrebăm de ce nu a fost luat în calcul de majoritatea parlamentară aia dinainte? E o întrebare. E o întrebare. Știți ce spun eu? Răutăcios așa. Haideți să o vedem și pe acesta pusă în practică. Ea a fost anunțată de la 1 ianuarie. Eu cred că o vom să vedea. Vedem. Să trecem podul fără să plătim. E foarte bine că se întâmplă, dar asta să vedem. Să nu pune cineva bețe în roate. Corect. Mulțumesc mult pentru prezența în emisiune. Vă aștept și vă invit de pe acum când e gata școala la o emisiune. Da? Mă, cred că o să vă invit eu mai întâi când va fi gata și după aceea revin să tragem concluzia. Mergem. Mulțumesc pentru prezența în emisiune. Mulțumesc și eu. Mulțumesc că v-ați uitat. Să aveți o seară excelentă în continuare.